portocalii și țele bune de mâncat. Foarte gustoase. Cuștele trunci. Lasă-le. Vrei să prizi? Trebuie să schimb baterie. Dar n-a, voi simțiți-vă că... Nu, am crezut că vrei să filmezi. Afară nu mai e. Nu, numai să-mi dai bateria cealaltă care e încărcată. Asta e, este încărcat. Adi, Da? îi dai bateria pe el. Da, mai avem. Păi ți-am dat una încărcată. Și îți dau una descărcată. Facem afaceri. Așa de ce ai descărcată, ții minte? Da, eu nu mai țin. Toți au murit în Dunărea asta, ca să fugăreasă. Da. Fantastic. De aici era sport național, trecerea Dunării. Cel puțin oamenii care locuiesc aici, îți dai seama, îi cunosc locul, cunosc da, pe unde e Dunărea mai rea, pe unde Păi mai... cât e până dincolo? Deci, nici nu mai trage aer și după aia își dai din pedale. Dar cu butelia, măi, el era cu butelia, știi? Ăla de oxigen. Da, te totul sac. Ai, vai, treabă. Degeaba venea bărcuța cu poliție, cu vedeta sau